Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit. Doctorul Naturii intră din nou în casele dumneavoastră din acest moment. Discutăm în emisiunea de astăzi despre calciu, despre importanța lui și altor minerale în formarea și dezvoltarea unui sistem osos sănătos. Alături de mine în studio a revenit și doamna profesor dr. Maria Pop, specialist în terapia cu plante. Bine ați revenit în studioul nostru. Bine v-am găsit. Avem un subiect de interes pentru toată lumea. Da. Calciul. Da, într-adevăr, calciul interesează, începând de la copilul mic, adolescent, maturitatea și vârstnicii. Dacă luăm în considerare că acest element calciu se află în proporție de 99% în oase, doar 1% în sânge, ne dăm seama cât de important este acest element pentru buna dezvoltare și funcționare a sistemului osos. Acest element calciu în oase se află alături de magneziu, zinc, fosfor, potasiu și toate aceste elemente minerale sunt incluse într-o matrice proteică, dintre care face parte colagenul, despre care am vorbit mult, oseina, osteocalcina. Deci, ca atare, noi trebuie să avem grijă de toate aceste elemente. Până la vârsta de 20 de ani se formează sistemul osos. Deci, trebuie să avem grijă de oasele noastre, să avem toate mineralele de care avem nevoie în alimentație sau să le suplimentăm. De la 20 de ani la 35 de ani este o stabilitate. Atunci omul este puternic, există acel echilibru, acea balanță. Și acea flexibilitate, exact. Și mobilitatea organismului. Iar după 35 de ani începe deja procesul de demineralizare osoasă. Deci, ca atare, noi trebuie pe toată perioada să ne asigurăm mineralele de care avem nevoie și mai ales acest element calciu. Dar sunt o serie de factori care împiedică asimilația calciului. În primul rând, alimentația noastră deficitară sau axată doar pe este cea mai importantă. Axată doar pe anumite tipuri de produse. Exact. De exemplu, o alimentație bazată pe proteine animale, adică consum exagerat de carne, lapte, ouă, duce la acidifierea sângelui și a mediului intern în general. Ori, contracararea acestei acidități se face tocmai prin folosirea calciului din oase. Acest calciu este extras din oase pentru a neutraliza și a asigura acea alcalinitate normală. Deci, ca atare, alimentația nu trebuie să fie predominant bazată pe proteine animale. Apoi, lipsa de vitamina D la nivelul intestinului, absorția calciului se face în prezența vitaminei D. Sau, dacă vitamina D ar fi deficitară și avem bor, este foarte bine, dar se întâmplă uneori că nu avem nici una, nici alta. Și atunci, deși mâncăm ceea ce trebuie, nu se asimilează. Mai există și alte vitamine. Vitamina C e aceea care coordonează formarea colagenului, proteina care asigură matricea osoasă. Vitamina A este importantă, mai ales în perioada de creștere, pentru că ea asigură formarea de noi celule osoase, numite osteoblaste. Deci, ca atare, pentru copii, pentru tineri în creștere, este foarte importantă. Și nu în ultimul timp, sunt importante glandele hormonale. Paratiroidele sunt glandele care controlează direct metabolismul osos. Dar și calcitonina produsă de tiroidă e un hormon care controlează dezvoltarea oaselor. Deci, vedeți câți factori contribuie, dar alimentația este cea mai importantă. Scăderea calciului sub anumite valori se numește hipocalcemie. Dacă nu avem grijă de noi, dacă suntem neglijenți cu noi, hipocalcemia va merge mai departe, se va accentua și ajungem la spasmofilie, când deja este mult mai grav.
cum știm noi dacă avem nevoie sau nu de calciu? Cum știm? Facem analize medicale. Altfel nu ne dăm seama? Sau mergem la un aparat de biorezonanță care ne va arăta toate elementele minerale, adică ne va arăta o stare de sănătate a organismului cu principalele elemente minerale și vitamine, care sunt cantitate mare, care sunt în deficit și o să ne dăm seama. Pentru că elementul acesta, mineral calciu, nu ca și vitamina C, că luăm oricât de multe, pentru că surplusul se elimină pe cale urinară. Nu. Calciu luăm atâta cât trebuie. Dacă avem nevoie, luăm. Dacă nu avem nevoie, nu luăm. Dar, în general, am observat că majoritatea copiilor și tinerilor au nevoie de calciu. Și, în general, în zona noastră este nevoie de calciu la majoritatea dintre noi. Exact. Și mai ales la noi încă în această regiune, sigur. Și se va simți mult și bine plumbul, care ionii de plumb vin să înlocuiască ionii de calciu. Și sunt niște probleme biologice foarte interesante care durează. Apa, aerul nu se curăță. Cel puțin trebuie 100 de ani ca să se curăță. Dar oricum noi ne gândim să folosim un calciu natural. Eu vă recomand un calciu biologic. Există această formă de citrat de calciu biologic din coș de ouă. Se consideră a fi la ora actuală cea mai bună formă, deoarece acest calciu biologic se asimilează în organism în proporție de până la 80-90%. Și foarte important este că acest calciu biologic nu se depune nici în anumite organe, nici pe oase unde nu trebuie, ci merge acolo unde trebuie. Acum, dreptică, și elementul mineral magneziu, cu care este prieten cofactor, este foarte important, pentru că și magneziu ajută la această distribuire rațională a calciului în tot corpul și acolo unde trebuie. Deci, acest calciu biologic este mult mai bun decât calciu obișnuit mineral, care are cantitatea de absorție la nivelul intestinului cam de 40, maxim 50%. Și dacă ne mai gândim, cojile de ou mai conțin și magneziu, mai conțin și fer, și cupru, și zinc, deci mai conțin și alte minerale. Sau formele acestea de calciu biologic natural din coș de ouă, dacă o să ne uităm la ingrediente, de multe ori mai conține și un citrat de magneziu pentru a completa. Așa, mai conține uneori și o vitamina C naturală sau chiar am văzut aspirină naturală. Deci toate aceste forme sinergizează între ele, se potențiază unele pe altele și dau corpului nostru ceea ce trebuie. Iar corpul nostru, din această formă naturală, reușește să-și ia ceea ce îi trebuie. Pentru că biologic, natural cu natural, foarte bine sinergizează. Nu același lucru, spunem de problemele sintetice, mai ales într-o lume de astăzi, când totul este chimizat. Alimentația, aerul, apa, solul. Deci, o formă de calciu natural este cea mai binevenită. De ce este așa de important calciu? În primul rând, pentru buna dezvoltare a sistemului osos. Asta e principala lui activitate, principalul lui rol. Dar am zis la început că o proporție de 1% se află în sânge. Această proporție de 1% e deosebit de importantă. Calciu controlează contracțiile musculare. Tot felul de crampe în interiorul organelor interne. Acei cârcei, care sunt contracții ale mușchilor gambei, se pot datora de foarte multe ori lipsei de calciu. Iar dacă contracțiile la nivelul mușchiului cardiac sunt influențate de lipsa calciului, putem să avem diferite forme de aritmii sau tahicardie, care deja sunt mai periculoase și pot să apară și la tine. Nu trebuie neapărat să ai o anumită vârstă ca să-ți apară aceste tahicardii sau aritmii. Ca
calciul are un rol important și în conductibilitatea nervoasă, transmiterea impulsurilor nervoase de la un neuron la altul. De aceea, calciul are legătură cu funcția cognitivă, cu învățarea la copii și la elevi. Lipsa de calciu sau deficiența de calciu provoacă un stres intern. Chiar dacă nu este corectat, poate merge până la depresie. Deci vedeți că, pe lângă rolul calciului asupra sistemului osos, care nici nu putem vorbi despre sistemul osos fără calciu, ne gândim sistemul nervos. Este și el sub influența calciului. Ne gândim la aparatul cardiovascular. Este și el sub influența acestuia. Deci, ca atare, vedeți dumneavoastră că noi nu le putem lua separate. Noi, dacă ne gândim la medicina holistică, care organismul ia ca un tot unitar, atunci ne vom da seama că partea mentală, emoțională, se influențează cu partea fizică și toate se influențează una pe alta. Vedeți că medicina modernă, medicina alopată sau convențională, pune accent pe un diagnostic, pune accent pe tratarea unei boli cu medicație specializată. Aici noi vorbim, în cadrul terapiei cu plante, de o medicină holistică, prin care partea emoțională cu partea mentală și fizică formează o unitate. Niciodată nu vorbim de ceva specializat, ci vorbim despre cauză și efecte. Cauzele, lipsa calciului, efectul, ceea ce simțim. Mai spuneam cu altă ocazie că anumite elemente în organismul nostru nu se asimilează unul fără celălalt. În cazul calciului, trebuie să folosim și un pic de magneziu, dacă bine mi-amintesc. Dacă calciu și magneziu, da, sunt două... Și lipsa magneziului, de asemenea, dau anumite simptome, oarecum asemănătoare, ca și în cazul lipsei calciului. Exact. Contracțiile involuntare. Contracțiile involuntare, sigur. Le dă și lipsa sau insuficiența de magneziu duce și la hipocalcemie. Pentru că aceste două elemente se influențează reciproc unul pe altul. Și să spunem atunci pentru telespectatorii noștri că este nevoie și un pic de magneziu atunci când se face un tratament cu calciu. Este foarte bine dacă alături de citratul acela de calciu biologic există și un puțin magneziu. Știți că raportul dintre calciu și magneziu în corpul nostru, știți cât e? Cât este? 2-1. Deci destul de mult magneziu. Dar trec o formă în cealaltă în funcție de necesitățile organismului. Și vitamina D le ajută pe amândouă să fie absorbite și după aceea să fie folosite acolo unde trebuie. Și ați spus la un moment dat de produs, calciu biologic ar fi obținut din coș de ouă. Fiecare în casă consumă ouă. În urma acestora rezultă, un conținut mai mare sau mai mic de coș de ouă. Le pot folosi telespectatorii noștri așa cum se făcea și pe vremuri, să se macine acele ouă și să se consume cu un pic de miere sau cu un alt fel de produs? Le pot folosi. Principalul lucru ar fi să le spele foarte bine, pentru că vedeți că la ora actuală sunt tot felul de microbi, de microorganisme patogene, cum este salmonela, care trăiește și creează multe exterior, probleme în cazul în care și în interior. În cazul în care nu este sterilizat destul de bine acest conținut de coș de ouă, putem să ne facem mai mult rău decât bine, dar să presupunem că le spălăm, le dezinfectăm, se poate și așa și mai bine poate decât așa, tot cum am auzit și eu vorbind, pune ouă într-o soluție acidă, cum este zeama de lămâie. Și atunci această zeamă va extrage calciu și va rămâne, aproape că rămâne doar pielița aia care înconjură ouă și această formă este și mai asimilabilă și mai bună. Bineînțeles, se va lăsa să se depoziteze și această soluție se poate consuma așa cu lingurița. Cât de principiu, cât ar trebui lăsat în acea soluție de zeamă de lămâie? Câteva ore? Eu
durează câteva ore. Și de la o zi la alta până se topește, până vezi că s-a dizolvat acea coajă. În funcție de cât e de acidă soluția, se va produce mai repede sau mai încet. Am înțeles. Dumneavoastră ați încercat o astfel de metodă? Eu am încercat așa numai ca să văd, să mă conving, pentru că mie mi-e mai simplu. Eu iau acel extract natural și raportat de extractul natural încă aș putea să spun că sunt copii care nu pot înghiți capsulele sau nu le place sau sunt adulți care nu le place. Se poate să se desfacă capsula, compoziția, acel praf, da? Și să se pulberea respectivă se poate folosi. Într-un pic de miere, da, sau un pic de ceai? Să știți că nu are niciun gust rău. Eu, efectiv, eu pulberea o iau așa cu un pic de apă și nu te deranjează deloc. Nu e nici amară, nu e nici acră, deci are un gust indiferent. Da. Ce mai putem să spunem de calciu? Calciu este elementul important pentru formarea unui schelet sănătos, unui sistem osos sănătos și pentru formarea unui sistem nervos, pentru a putea învăța, pentru a avea acel echilibru nervos, pentru a preveni sau să zicem noi și a ține sub control stresul, pentru a nu ajunge la acea depresie care e caracteristică multor oameni din cauza că nu și-au tratat stresul la timp. Și eu aș putea să spun că un tratament cu calciu natural nu face rău nimănui. Pentru că calciu biologic nu e ca și calciu mineral care putem să... Care poate face depuneri și... Poate face depuneri și se poate depune la organele interne cum irinichiu, vezica biliară, formează calcul renar, calcul biliar sau se poate depune pe oase formând acele ciocuri osoase. Calciu biologic de obicei este dus de fluxul sanguin acolo unde trebuie și chiar se elimină. Dar, vedeți, se elimină normal. Există cazuri de chiar tineri care iau calciu și nu li se asimilează, ci se elimină pe calea urinară. Pentru că fie n-au magneziu, fie vitamina D, fie elementul bor care este foarte important pentru această distribuție a calciului în tot corpul. Și deci un tratament cu calciu natural nu face rău nimănui. Nici nu putem să vorbim de abuz sau exagerări, nu. Un tratament. Și dacă vom înțeles, sau mai ales dacă simțim aceste simptome, de exemplu, vedem că băiatul nostru, fetița noastră, care până atunci învățau foarte bine, erau foarte veseli, vedem că începe să aibă rezultate la învățătură mai slabe, începe să fie moleșit, începe să fie somnolent. Deci nu dă randamentul care îl dădea până atunci. Te poți gândi foarte repede la o lipsă de calciu. De obicei ne gândim orică sunt stresați, orică deja au alte preocupări decât cele normale. Acum, sigur, eu totdeauna... În niciun caz nu ne gândim că le lipsește calciu din organism. Da, totdeauna am recomandat că este bine să meargă la medic să facă acele analize, să vedem cum stau, dar într-o formă incipientă, într-o formă de început, nu facem niciun rău că o să dăm niște calciu natural. Plantele sunt de obicei subiectul nostru de bază, subiectul emisiunii Doctorul Naturii. Putem să recomandăm anumite plante în cazul în care lipsește calciu? În mod normal n-ar avea nicio legătură, am spune că plantele nu pot să conțină calciu. Dar dacă ne uităm la compoziția chimică a plantelor, o să vedem că aproape toate plantele medicinale conțin calciu. Și chiar ne putem gândi la coacăzul negru, despre care am vorbit, conține o cantitate chiar mai mare decât alte plante de calciu. Pentru aceea, la copii, am recomandat de multe ori sirop de coacăz negru. Sau, în general, este recomandat pentru anemie. Sigur, anemia este o lipsă de pentru că conține foarte anumite elemente. Și fier, așa cum e recomandat ca coacăzul pentru anemie, așa e recomandat și pentru completarea necesarului de calciu. Și tocmai de aceea coacăzul chiar poate să prevină infarctul, dar tot pe linia completării necesarului de calciu.
Să nu uităm de grătina albă, de siropurile acele extracte naturale sau sucurile acele extracte naturale care sunt deosebit de eficace pentru copii. Deci, coacăzul negru, grătina albă, zmeurul, vedeți că este o combinație de calciu biologic împreună cu vitamina D pe un fond de extract natural de zmeur, care e atât de bun și de gustos și copiii îl iau cu foarte multă plăcere. Deci îl bea un suc de zmeur, dar în același timp își îmbogățește organismul și cu calciu. Coada calului este una dintre plantele foarte bogate în calciu. Mai mult o recomandăm noi pentru perioada de la maturitate încolo, armurariu, mararu, salvia. Dacă ne uităm, vedeți, eu, de exemplu, în multe cărți, când scriu, pun și eu acolo, la un moment dat, compoziția chimică. Tocmai pentru asta, ca omul să vadă, dacă vrea el să-și adune niște plante care conțin elementul mineral de care are el nevoie sau vitamina de care are nevoie, se uite acolo. Care, și de multe ori se dă chiar și în gramaj cât conține. Am înțeles, suntem la final. Dacă aveți exact o frază sau două, să adăugați pentru telespectatorii noștri. Deci să ne îngrijim, să asigurăm prevenția. Dacă prevenim, nu va trebui să ne tratăm. Este mai ușor să prevenim decât să ne tratăm. Am înțeles. Mulțumesc frumos. Încheiați dumneavoastră emisiunea astfel. Eu doar o să-mi iau la revedere de la telespectatorii noștri. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi la emisiunea Doctorul Naturii. Sper că a fost o emisiune interesantă pentru dumneavoastră. La revedere!